Bună! Astăzi voi prezenta vehiculul avion-masină al hoților al doilea. Aici sunt roțile. Aici sunt aripile. Ia, stai să văd că aici câte roți sunt nitro. Câte sunt roți 6 roți. Deci el zboară, da? Astea sunt aripile lui. Da. Și alea cu roțile pot să meargă și pe șine sau numai pe teren accidentat? Pe teren. Da, am înțeles. Aici sunt 5 puști. Acolo ți-ai închipui că sunt 5 puști. Am înțeles. Vreau să vă arăt ceva înăuntru. Aici el are și un radio. Unde? Aici. Stai să văd. Unde este? Ăsta este radio. Am înțeles, ca să comunice prin stația radio cu colegii lui. Da. Am înțeles. El are o cabină aici, ca să nu-l plouă, că toate celelalte mașini... Păi, dar e normal, dacă zboară, îți dai seama că trebuie să fie acoperit. Da, dar celelalte nu sunt acoperite. Ei, da, bine, înseamnă că ceilalți își pun costum special de zbor pe ei. E adevărat. Când zboară, nu? Da, și zboară. Și aici în spate, ăstea ce ți-ai închipuit? E nitro. Motorul cu nitro. Ca să poate merge așa. Și să-și ia zborul, da. Da, și să-și ia zborul repede. Să zboare ca o rachetă. Am înțeles, interesant. Foarte interesant. Bine, eu îți mulțumesc și invităm și pe ceilalți copii să ne prezinte și ei creațiile lor cu piesele Lego City luate de pe Jucariideconstruit.ro